când să fac și eu ceva. Trebuie să dau și eu mai încet ăsta, dacă nu s-a auzit nimica. Să aterizăm aici. Acolo. Da, cred că o să pierd meciul ăsta. What? M-a murit deja unul. Că nici n-am coborât. Așa. 500 de bănuți. Ce avem aici? Serios, am două arme la fel. 700 de bănuți. Așa. Trebuie să mă ăsta degeaba și să dau jos. Chiar am aici o vestă de level nu știu cât. Opa! Am și ăsta cu un punct pe el. Ha. Ce faci, Vericu? Vericu! Ce cap! Mersi pentru asta. Pentru arma asta. Așa că dacă tot am avut aceste ustensile la îndemână, să și căscuim aici pe o zonă bună de pește, dar și când ceva se duce... Să-mi spuneți voi în comentarii ce înseamnă inima aia. E cineva pe lângă mine? Sau... nu știu. Că trebuie să plec din zona asta. What? Serios. Scar. O să iau în loc de asta, că nu-mi place. Adică nu-mi place să joc cu arma aia, dar... Nu. Era aia, arma aia prima dată acolo, sau nu? Cred că am văzut pe cineva. Nu, mi s-a părut. Sau cred că am văzut. Uite, bă, că nu sunt chiar. Că nu sunt chiar. Bine. Bă, da, chiar sunt. Bă, nu m-a văzut. Imunitate este extrem de dorită că ați văzut ce consecințe produce și faptul că l-ai și faptul că nu l-ai. Așa că, da. Vă rog să îl împliniți astăzi și va fi astăzi, vă promit, exact ca în arenele din vechime. Mitologia se întoarce și voi sunteți eroi timpurilor moderne. Mă duc la Jorge, ai o bandană ca aia cred că nu mai e nimic aici. Fix ce ziceam. Cum simți această schimbare? Bă! Urmează o bătălie a imunității și de data asta te vei bate cu cei care poartă culoarea roșie. Domnul Dan, mă simt exact ca un sportiv care a făcut transferul de la Nu trebuie să lași motul după el. Și acum joacă Champions League cu fosta echipă și când dă gol se supără fanii ceilalți când de ai dat gol. Bine. Înțeleg că sportivii de Bă, avea katana ăla. Sau mi s-a părut mie care l-am omorât. Cap. De ce să-ți dau cât mai multe capuri? Bă, serios.
Sorry că te numesc. Da, nu numesc. Da, am bută. Serios. Unde l-am omor post? Ai văzut deja evoluția, uite, la hoți, cum ți se pare că lupta acum pentru timpul războinicilor față de cum lupta pentru timpul faimoșilor? Performanța lui pe traseu nu e de comentarii. Să plec. Felul în care s-a bucurat pentru E zona... războinicii n-a făcut-o nici pentru noi. Faptul că n-a făcut eye contact cu noi în timp ce se bucura. Dacă nu s-a auzit nimic în lobby, îmi pare rău, dar am făcut intro-ul. Și nu știu cât o să funcționeze această superficialitate. Bă, serios, când nu e nimeni în zona, mi se face butonul roșu. Este un faimos, a fost un faimos. Ce înseamnă linia aia? Nu? Înseamnă linia. Uite, știu ce înseamnă linia aia, dar linia aia mov, nu știu ce înseamnă. Îmi scrieți voi în comentarii. Tot ce nu știu, să-mi scrieți voi în comentarii. Cei care judecă nu fac altceva decât să-și otrăvească sufletul. Stai să vă arăt skin-urile după ce intru în meci. Le am pe toate. Cred. Da, cred că le am pe toate, nu? Nu știu. Și ce vor face cu echipierii mei mai departe este fix alegerea lor. 32 de oameni mai sunt. Nu mai contează, au întâietate pentru că sunt războinici toți și eu am venit alăturat. Așa că comentarii vor exista în permanență. Mamă! Fie că nu faci bine, ați văzut? o să comenteze și cei care se uită la noi, oricum o să judece. Așa că eu nu fac What? decât să mă bucur de experiență și sunt singurul norocos. Dar ce am de strag așa de prost? Apropo, fac kill-uri moca. Chiar că fac kill-uri moca. 10 kill-uri. Aveam eu tot 12 kill-uri. Cel mai multe kill-uri ale mele făcute sunt 12. Bă, dar ce nu ăla? Nu vrea să se bată cu mine. Că a văzut că m-am bătut cu ei. Cu ea. Dar ce? Să-mi dau shot astea. Dacă tot așa... Uite-l mă pe ăla. Uite-l mă pe ăla. Așa. Îmi pare rău că n-am katana, dar... Uite mașina acolo, dar nu vreau să iau. Uite-mă. Bă... Uite, uite. Bine. Acolo bine. Da, cred că e. Serios. Am vrut să zic că e player, dar l-am omorât. 13 kill-uri. Am întrecut recordul. Să car și eu ăsta dacă se poate. Serios, nu mai am gloanțe. Nu am înțeles că. Da, nu mai am gloanțe. Dacă sunt pe aici, plecați-mi și mie. What? Serios, nu mai am... Păi dacă aveam acum glonțe... Pe acum am luat glonțe Rascar.
Apropo de fete. Și ador, Apropo, cred că sunt mort. Cred. cum simți? La cred că e player. Serios. Bă, lăsați-mă în pace. De ce dați numai pe mine? Știu, am și 16 kg de astea, dar numai pe mine. A, bă. Dar ce m-am speriat de ăla. Dar ce vor ăștia? Lăsați-mă, tată, în pace. Bă, ăștia cum își dă revive? Explicați-mi și mie. Și în spate, serios. Bă, dar lăsați-mă și pe mine să respir. Ați vorbit, ați povestit un pic chiar cu Maria, da? Este povestea lungă, nu o să vă spun asta. Bă, nu m-au lăsat astea nici să respir. Mă doare mâna cât am tras. Am câștigat. Câte kilo am făcut? 22 record. Record. Cu record. Uitați. Da. Uitați. Să vă arăt skin-urile. Uite. Uitați skin-urile și le-am pe toate. Am văzut că eu joc cu ăsta. Da. Papa. Și vă aștept la următorul episod.